Salutare lume și bine găsit la al doilea meu episod. De fapt este al treilea, că pe al doilea din Minecraft l-am greșit și am dat din greșeală pauză pe el. Suntem din nou cu Vali și o să reluăm episodul ăsta. Episodul celălalt. Acum sunt în alfabet. Zi-mă ceva și tu nu mai zici nimica. Mă scuzați puțin, a închis, cred că nu mai avea baterie la telefon și de-aia. O să-l sun iar imediat după ce o să fac să dau, păi da mă, mic, să nu fie nimic, gata. Așa, o să-l sun iară pe Vali. Cred că a ieșit. Da, a ieșit. O să stau singur. Da, și eu o să jucăm pe serverul MCX. A făcut prezentarea Andy, păi, pe serverul nostru popular, ce drecu. Așa. Suntem aici la prison. Da, o să ieșim de pe prison și o să intrăm pe survival să vedeți ce am. Cred că pe un 8 era. Nu mai știu. Nu, pe asta este... am greșit eu serverul. Sau cred că aici era casa mea, dar unde mi-a itemele. Nu-mi place survivalul după ce mi-au făcut aia casa, am uitat de casă. Da, asta nu mai răspunde. Așa. O să intrăm pe... ce vrem să intrăm? Skywars, The Run. O să intrăm în Skyblock. Skyblock, unde e Skyblock? Nu avem Skyblock? Ah, da. Skyblock 1.8. Asta este insula mea. Eram cu un prieten pe nume Alin Teca. Și cu el o să fac niște episoade. Dar încă nu am. Iau ce mi-a făcut jogosul ăsta. Casa. Da, păi știu și eu că e casa. Unelte. Opa, câte unelte. Deci avem aici mai panoram. O să fac prezonă de supere. Mă omoară ăla. Dacă îi distrug ceva, mă omoară. Da. Eu deja cu alt. Pe mine mă știe. Da, cam asta este insula mea. Și alu ăla. Uite, din go de orice din pune ceva. Păi normal, bă. Iron. O să-i pun la el în cufăr. Are 26 de ani, mă, jogosul. Tot în nas. Așa. Gata, cam asta a fost și cu Skyblock-ul. O să intrăm și pe... O stau puțin pe ăsta, că doar... Ce? Intrăm pe The Run, care sau nu mai știu ce era. Da, The Run, fugi cât te țin picioarele. Fugi, bă! Hai, mor. Păi și? Ce fugi, bă? Ce trebuie să fac, nu? Dau la porți sau ce? Da, cred că alerg după măsa lui Bali. Așa. I-am fire! Bum, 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 bum. Hai da, cu talent. Bagă. Deoarece nu pot să cad acolo. Hai da! Hai, nu, vine, mă. Și tot n-am murit, bă. Bă, fraiere. Tu te-ai nas, că tot eu am fost primul. Ending. Bă, ce ăsta e parcur, bă? Nu știu cât te țin picioarele. Și bă, că e parcur, da? În fine. Ce tu în nas. Bă, bă, te... Aici întotdeauna am fac. Deci, parcurul ăsta este extrem de greu. De fapt, nu e așa de greu, dar pentru mine e greu. Mamă, ce era să mă duc.
Paștele mătii. Da, cam asta a fost și cu... Ce era? Bar nu mai știu ce era. Cu tărean a fost, da? Așa. O să fim parcurs, nu merge. Cred că o să mergem la creativ. Să vedem pe jogosul ăsta ce faci. Ia. Un gome. Chick-chan do not have. Ia, du-te. O, bă, care-i casa mea, bă? Vreau și o casă, ceva, că nu stau ca prostul să... ce casă are și... Dar nu-i casă, pe asta am văzut-o la Andy. Hai să mergem noi. Merge pe scar, pe normal, ca oamenii, nu? Doar nu zburăm ca proști. Ce a făcut ăsta aici, mă? Mamă, ce acolo, bă? Hai, mergem acolo. Ia vedem ce e. Mă! Tu mă nas. Hai, zbor, bă! Așa, zbor, nu fi prost. Nici-o făcut ăsta, bă! Bă, cam nașpa așa e. Ține așa, ne? A, păi. Unde merem acum? Uite pe jegos. Băi, jegosule. Stai, tu mor, mă. Ai auzit de mine, nu? O fac niște karate show. Uia. Tu te-ai nas. Stai așa, baby. Stai. Bă, chiar așa. Stai, bă. Stai, bă, acolo ești proastă. Baby. Chiar așa, baby. Ești iubit. Bă, cu ți-a făcut nimica, bă. Nu-s violator, de fapt sunt. Dar nu de oameni. Ia ușe jegoasă. De fă, las că te oprești. Jegoasă, ui. Zbor, bă, tu cât să zbor pentru ea. Te iubesc, fă. What the? E că o să am tot curva. Las că mi-o alta. Prezer. Bine. Poate mi s-a transformat în piatră. Dar de ce pana mea? Unde mergem acum să-mi facem noi o casă? P-L-O-T-M-E. Plăd-mi, Chic. Plăd-mi, home. Plăd-mi. Home, bă, Chicky-chan dus. Paștele, mă. Chiar așa, bă, eu la casă. Ați auzit de video de Hasan Turk. Așa. Stați puțin că mă duc la baie. Am revenit. Mă fac să fac și nevoile, nu? Da, și cam asta a fost și cu... Cred că cam asta a fost cu episodul ăsta. O să mai fac multe alte chestii. Ciao les!